Salutare toată lumea, bine v-am găsit la o nouă serie de Survivor pe acest canal. Eu sunt Iusti. Zici tu mă ceva. Nu vreau. Ai spus. Na, zic. Mint. Minți. Nici măcar nu te cunosc ce tu bagi în seamă. Știu. Da. Zici ceva că nu mai știu ce să spun. Da, nu-mi pasă. Filmarea ta nu e a mea. Da, și tu ești în ea. Bă, dar nu pot ieși, e lag pe server. Sau ai tu calculator din carton. Nu mai e din piatră, bă, cartonul e prea nou. Piatra e veche. Plastic, toate zi. Da. S-aude? Yeah. Da, și să nu credeți că toate astea sunt făcute de mine, de mai de mult, nu. E un server așa l-am găsit la întâmplare. Am omorât un player care avea casă și mi-a dat protecția lui. Ei, și de aici am început. Da. Și de acolo am luat toate resursele. Dacă vreți să vă arăt. Pam. Avea podea făcută numai din iron. Podea full iron. Dacă vreți vă și arăt, uite, chiar acolo. Prințul, îl vedeți pe top 2 de la final. Pe locul 2 de la final. Xlade. Da. Ce nume. Da, uite, asta era podea full iron. Da. Și tavan din gold. Și ai gold și nu știu? Ăsta are tavan din gold. Fură. Deci casa asta, da, și avea acolo pus la geamuri, cum să spune, aici în colțuri avea puse minereuri de diamond. Da, mai bine atunci cabel să am și taci. Îmi fac generator, bă, ce știi tu? Da. Bă, dar chiar hai să ne facem mai bine generator, că cu tot iron nu trăim o viață. Eu trăiesc jumătate de oră, pentru că eu îl consum pentru o casă mai modernă, făcută de Iusti. Da, să vedem. Da. Toate astea sunt făcute de azi. Eventual și de ieri. Da. Aceasta e mai mult doar o prezentare. Acolo e mina făcută, un village și acolo e spawner-ul. Haideți și la spawner, dacă vreți să sunteți curioși. Dacă este casa urâtă, nu e vina mea. E vina ta. Laurențiu, să știi că eu nu mai pot ieși. Nu eu. Ciocalar. N-ai cum să mai pui. Zic. Deci bă din fața mea. Nu mai pune acolo, mă. Ciocalar. Aduc cabel sau... Uite, a intrat și fondatorul. Da. Dacă se aude, eu am mai făcut înainte un test, video test, să văd dacă se aude și da, se aude. E, da. 7. Nu știu. Unde erau FP? 11 FPS-uri. Ai auzit Da. sau zis? Nu știu, dificulty. Bă, dar poți dau și pe peaceful, dar la multe zi. Video setting. Merg da pe... O să dai bă pe peaceful pe multiplayer, tu nu gândești deloc. Mă, să știi că eu nu gândesc, doar nu fac prost. Exact. Da, sunt de la maxim. Bă, parcă merge mai de Zigo HD. Stai mă, că nu era aici. Unde era stâlpul de cabel? Uite, era mai încolo. Da, stâlpul de cabel, aici va fi spawnerul. Nu vă temeți, deci nu puteți intra sau să faceți ceva, pentru că are și torțe puse și protecție. Bă, dar ce ușă bună am pus și eu. Uite, are și protecție și ușa. Deci este imposibil să intrați. Da, tu nu mai intri în casă, Posibil atâta. pentru hacker. Da. Da, și aici o să facem noi un spawner care o să ducă către casă. Am o idee. Facem un tunel până la spawner. Da, sau mai bine. Obsidianul, am sar niște ender chest-uri de la el și ne-am luat obsidian.
am făcut portal 4 ways pentru că, da. Eu acum filmez, zice, uite. Băi, eu spun dinainte. Sad. Deci, bull, never. Al doilea ai spus. Bă, dar nu mai putem intra în casă din cauza lui Laurențiu. Ce vrem, te dai mare? El e home alone. Home alone, ai înțeles? Home alone. Nu? N-ai înțeles? Să da soba. Știi cum am să fac o podea din TNT? Aduce 15 player hacker, doamne, helper. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Eu am adus pe server pe XKNN1, Jacob XD și la... Da, eu pe ăștia am adus pe server. Minți, nu mai adus, bă. Eu m-am apucat singur. Da. Eu doar ți-am zis să-mi dai serverul. Bă, dar spargi și tu cobblestone-ul ăla, că devine... Te-ai dus în Nether? Ce? Nu. Sunt lângă tine, dacă ești chiar ești tu. Hai să mă duc... Eu știi cum? Eu mă duc la casa lui ălălalt și vreau să-i fac o minune. Îi iau glowstone-ul, că n-am ce face. Și vrei să mă chinui singur? Da. Sincer. Uite și creeper. Aleu, casa asta a devenit mob arena. Cred că am să mă mut pe 1.8 pentru că asta e. Bă, parcă serverul ăsta era de 1.7. Da, e de 1.7, dar... Nu, e și de 1.7 și de 1.8, dar eu pe 1.7 pot să faci, cum îi spune, enchanturi. Și de asta, dacă îmi vedeți facecam-ul, scuzați. Pentru ce am făcut. O minute, să fac și eu level 9. Fac level 9 și după o să facem șarcul lui Laur să lau unul să lătărât la unul să lătă. Dar ce înseamnă la unul să lătă? Întreb pe mine. Mi-am găsit parte din numele meu. Deci pot continua de Zigo HD? Este? Și pe vizea, da? Ai zis că vinzi? Ce mă? Ai zis cumva că vinzi ceva? Nu. N-am spus nimic. Ce-s acolo, mă? Ia și e schelet? Bă, o ia pe engine sau schelet? Este. Ia, pac, hack. Poate trebuie să iau piatră. Hai, Am noi furat facem piatră. cobblestone generator. Level 6, bun. Am Bun. furat din casă. Să facem tunel cu apă? Adică să fie cu de la cu apă? Da, tu vrei să mergi pe apă până acolo sau ce? Nu, cum îi spune, să facem tunelul până jos, așa să curgă cu apă, tuc. Nu. Cu Tu faci cum apă vrei. și cu signuri. Hai să faci cum vrei. Ok. O să vină și Lucide și o să ne mai gândim. Bun, am level 9. /home. Mă duc și acasă. Îi fac și arcul lui Laur. Unde arcul? Și săgețile. Ia, flame 1 și cu Infinity 1. I-am făcut și arcul lui Laurențiu.